Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o emisiune pe care am pus-o pentru oamenii care sunt interesați de o nouă viață interioară, de o nouă conexiune, de o puternică conexiune cu ei înșiși. Ei bine, în această seară îl avem invitat pe Eugen Bărgăoanu, fondatorul grupului de cercetare AIM Group, care de foarte mulți ani în România au promovat, s-au specializat și au cercetat cu foarte, foarte multe aparate dimensiunea, profunzimea, durata, ritmul interiorului vieții noastre umane. Sunt foarte puțini oameni în lume care se ocupă de această tehnologie a măsurării, a ținerii de evidență și a dezvoltării capacităților interioare, mai ales a minții umane, încât mi-am permis astăzi să facem așa o imersiune în această lume, cumva misterioasă, mai mult a științelor de frontieră, pentru că Eugen Bărgăoanu s-a specializat cu foarte multe valori și măsurători și cercetări și multă știință în spate ca să livreze ceva de valoare pentru fiecare. Ei bine, ce îmi doresc să facem astăzi este să intrăm în această lume a științelor de frontieră despre cum putem noi să accesăm diferite stări ale conștiinței noastre, ale nivelului nostru profund de conexiune cu divinul dinăuntru nostru. Știu că este o emisiune cumva puțin sensibilă pentru mulți oameni care au diferite valori și credințe, că tot timpul lumea din afară se întâmplă și așteptăm ca să primim uneori comoara cu haloul în jurul capului a sfinților și ne rugăm la ei ca să ne dea binecuvântările. Însă vă propunem în această seară împreună cu Eugen să încercăm pe cât se poate să apăsăm pedala de accelerație a drumului acesta al mântuirii, al desăvârșirii, al sfințeniei care să plece dinăuntrul ființei umane. Mai exact, ce capacități are omul să dezvolte, ce puteri, o să aflați dacă cercetați nu doar această emisiune, cât ceea ce face acest grup de cercetare foarte, foarte valoros împreună cu Eugen Bărgăoanu în fruntea lui, ca să reușim să vedem mai mult, să descoperim mai mult ce se află înăuntrul ființei și profunzimii noastre. Eugen s-a specializat de asemenea în bioenergie, în aparate de stimulare cerebrală și în foarte, foarte multe căutări pe care le-a avut în tinerețea lui despre partea de vindecare a vieții. Este un om care luptă în continuu și muncește în continuu ca să reușească să furnizeze oamenilor lucruri de bun simț, lucruri foarte valoroase pe care ne dorim să le punem astăzi la suprafață celor care își doresc să le cerceteze, nu doar să le creadă. Așadar, Eugen Bărgăoanu, bună seara! Bună seara! Ai avut un impuls acum mulți ani să intri mai adânc în a lega podul lumii spirituale cu podul lumii științifice, ceea ce puțini oameni fac, și știu că ai un background foarte puternic în aceste două direcții. De ce te-ai gândit să îmbini spiritualitatea cu știința și să le pui la oaltă? M-am gândit că dacă toată această tehnologie care există în jurul nostru nu ne ajută decât să trăim o viață mai confortabilă și nu ne ajută să ne dezvoltăm capacitățile noastre native și să ne împlinim menirea noastră, pentru că până la urmă când plecăm de aici nu contează nici câte mașini, nici câte case, nici cât copii. Contează doar ce reușim să trezim noi la nivel de caracter. Atunci suntem ca niște maimuțe la templu și utilizăm toate aceste lucruri, toată această tehnologie doar ca să ne distragem. Da? Doar ca să ne focalizăm atenția în altă parte. Adică e o pierdere și o risipire de timp. Dintotdeauna am constatat că au existat anumite device-uri, să le spunem, da? Care au avut drept scop grăbirea lucrurilor, adică
intenția unui om poate să fie spre trezire și anumite conjuncturi, anumite locuri, anumite forme geometrice, anumite îmbinări de forme geometrice cu diverse alte lucruri pot să amplifice foarte, foarte, foarte mult conexiunea noastră, capacitatea de a ne conecta la sinele nostru suprem. Și atunci, cu atât mai mult, toate aceste lucruri care se bazează acum pe electromagnetism, care electromagnetism, după părerea mea, este și adevărata noastră natură a materialului din noi, cu atât mai mult ne poate ajuta să ne trezim spiritual. Știu că ai luat multe acreditări și ți-ai făcut foarte bine temele ca să faci această microscopie electronică și electronică medicală, pentru că foarte puțini oameni cunosc această latură, că există, și ai acționat foarte blând asupra organismului uman, dorind să dinamizezi cumva, să energizezi, să structurezi și să updatezi forța vitală și mai ales echilibrarea energetică, și atunci a apărut în unii oameni care au cercetat aparatele tale și munca pe care tu o faci cu oamenii, că știu că îndrum foarte mulți oameni pe nivelul autovindecării, ai stimulat în ei și sistemul imunitar și ai declanșat acest proces de vindecare natural pe bază de diverse procese care o să le vorbim în această seară și ai avut rezultate. Nu vreau să intru în dovezi, că nu vreau să influențăm pe nimeni, ci fiecare alege ceea ce e mai bine pentru el însuși, dar spune-mi, te rog, mai exact ce înseamnă această aparatură sau această tehnologie care poate să fie folosită de către om acasă, ce reprezintă ea, cum se poate, de unde se poate lua și cine o poate folosi. Acum în seara asta o să discutăm despre unul din device-urile create de noi, care este un device de stimulare cerebrală. Deci, practic, prin niște lumini și prin niște sunete speciale, de anumite frecvențe, de anumite intensitate, creierul poate fi dus în anumite stări. În stări de regenerare, în stări de relaxare, în stări de meditație, în stări de amplificare a memoriei, cu o precizie matematică. O să discutăm mai târziu și chiar poate arătăm niște grafice ca să se vadă cât de precis se duce și cât de precis funcționează. Și atunci, dacă mintea ta, frecvențele cerebrale sunt duse în zona care corespunde meditației și intenția ta este de a medita, că poți să duci pe cineva acolo, dar neavând ca sferă de interes meditația, pur și simplu să nici nu bage în seamă acest lucru, pentru că pe el nu îl interesează. Și atunci pentru el nu reprezintă un beneficiu. Dar dacă tu cauți această meditație, chestia aceea e ca și cum ți-a dat un impuls enorm cineva și te-a dus și te-a luat cu mâna de minte și te-a dus exact în zona respectivă care corespunde meditației. Ai pomenit în mai multe prezentări pe care le-ai făcut, inclusiv la sala Dallas, îmi aduc aminte că am participat în primăvară. Ai vorbit despre soții Green care au lucrat cu biofeedback-ul și cu neurofeedback-ul. Cred că unii oameni sunt obișnuiți cu aceste idei, dar poate face o mică prezentare a muncilor și după aia la ceea ce a rămas după ei. Da. Ei, practic, urmăreau să ducă creierul într-o stare modificată de conștiință. Soții Green, doi soți. În Statele Unite, împreună cu mai mulți. Au lucrat și cu Buzinski, au lucrat și cu Maxwell Kate, cel care le-a arătat cum se pot înregistra EEG-uri. Era un mare specialist în interpretarea și înregistrarea EEG-urilor. Practic, el este tăticul electroencefalogramelor. Maxwell Kate s-a numit. Și ei, pur și simplu, fără să urmărească un scop anume, au vrut să vadă ce influență are faptul că îi duc într-o stare modificată de conștiință pe oameni și folosind biofeedback, adică o chestie mai greoaie decât stimularea cerebrală, pentru că acolo trebuie să înveți tu, trebuie să faci tu un efort ca să te duci în funcție de un feedback, de un sunet sau de o imagine pe care o obții, trebuie să te duci în zona să modifici starea ta
de conștiință până când obții țâritul de greier sau imaginea, culoarea care corespunde stării respective. Și practic duceau într-o stare modificată de conștiință creierul. Mai precis în teta, undeva între 4 și 8 Hz, zonă care corespunde atât stării de somn cu vise, da? Dar corespunde și zonei în care se activează neuroplasticitatea, se activează memoria noastră profundă, se produc fenomene de regenerare, se produc tot felul de transe mistice în zona respectivă. Da? Și el a constatat că, ducând oamenii în zona respectivă, oamenii se vindecau, oamenii își vindecau relațiile de cuplu, oamenii deveneau mai prosperi, deveneau mult mai liniștiți. Deci, cu alte cuvinte, el a găsit această zonă, teta, ca fiind un fel de panaceu universal. Da? Și simplu fapt că îi ducea în zona respectivă, în teta, și îi învățau, făceau ca ei să-și vindece probleme fundamentale ale vieții și mulți dintre ei, cel mai important, fără ca el să le ceară sau ei să le ceară sau să le impună, începeau după aceea să-și pună probleme profunde spirituale, pentru că nu ai cum să te duci într-o astfel de zonă și să nu spui întrebări mai profunde. Astăzi lumea vorbește despre această regenerare neuronală. În ce măsură alimentația, autosugestia și neurofeedback-ul conlucrează pentru asta? Toate sunt foarte, foarte importante. Adică, deci, când vrei să te duci către regenerare, trebuie să faci acest lucru sinergic. Da? Pornești, să zicem, de la mecanică, dar e impropriu spus mecanică, că nu te poți duce către o alimentație corectă dacă nu ai o anumită filozofie și o anumită viziune, adică dacă nu înțelegi cum acționează alimentele în ființa ta. Deci alimentația este foarte importantă. Capitolul fundamental și elementul esențial pe care trebuie să-l facă alimentația este că trebuie să ducă organismul în zona de regenerare biologică. Deci în zona în care se activează procesele de regenerare din noi, care se numesc autofagie și nucleogeneză. Adică autofagie, celula începe să facă curățenie în interiorul ei și pe lângă ea, în jurul ei, și nucleogeneză este cumva o îmbunătățire și aducere la perfecțiune a diviziunii celulare. Când, practic, organismul începe să regenereze celulă cu celulă întreg organismul. Adică e capabil să regenereze un organ întreg, pornind aproape de la zero. Adică trebuie să mai existe niște celule bune acolo. Studiile făcute la un institut, de la cel mai tare institut de genetică din lume la ora actuală, considerat la Harvard, e un cercetător, David Sinclair, cel care conduce acest institut, au scos în evidență că în momentul în care apare acest fenomen de activare a regenerării și a nucleogenesei, corespunde cu activarea unor gene care se numesc sirtuine. Sunt 6, de la SIRT1 până la SIRT6. Pe parcursul a mai mult de 2 ani, au testat să vadă ce anume, ce substanțe din exterior ar putea să declanșeze în noi activarea acestor sirtuine. Da? Concluzia a fost că, de fapt, doar dietele care schimbă focalizarea organismului de pe zaharuri pe grăsimi, dietele ketogenice, deci care duc organismul în cetoză nutrițională, și postul simplu, numai cu apă, care după 10-12 ore tot cetoză face, pentru că se termină rezervele de zahăr din ficatul nostru, care se numesc glicogen, și atunci organismul trece pe ardere de grăsimi interne. Deci, practic, e tot o cetoză. Deci, doar aceste două sunt cele care pot activa sirtuinele. Nimic altceva. Da, și resveratrolul ar putea fi bun, da, și curcumina, dar concluzia lor a fost că sunt ca un boc de muștar pe lângă celelalte două, pe lângă un elefant. Adică
Dacă stilul tău de viață este bun, dacă tu duci organismul în cetoză nutrițională, atunci da, contează și resveratrolul, contează și curcuminat. Dacă nu, este vaxalbina, adică e ca o frecție la un picior de lemn. Ei, dar nu se simt efecte, pentru că tu nu faci ceea ce trebuie, nu ești coerent cu demersul pe care îl faci. Da? Asta ar fi din punct de vedere alimentar. Corect. Din punct de vedere psihologic, starea de liniște. Starea de liniște și de calm, care nu vine decât dacă constant tu te branșezi la stări modificate de conștiință. Altfel nu are cum să apară acest lucru. Deci dacă tu constant nu te branșezi la stări modificate de conștiință, atunci exteriorul și tumultul acesta al vieții te distrage și te menține agitat permanent. Seva și esența vine din experiența personală trăită în astfel de stări. Aici aș da, mă rog, acum se pot măsura niște chestii, dar e o parabolă din vremea lui Lao Tse. A fost pârât la împăratul Chinei că în mănăstirea lui, discipolii lui o țineau tot într-o petrecere și nu practicau spiritualitatea. Și s-a dus noaptea a convenit cu împăratul și i-a cerut să vină să-i verifice el personal, dar nu ziua, că avea să se afle în tot orașul și nu putea să-i surprindă, să vină noaptea, când nu-l vedea nimeni. Și s-a dus la împărat cu o călată de apă, l-a luat pe împărat și a început să arunce cu apă pe împărăteasă, s-a trezit, a început să țipe, supărată că a fost trezită, pe nobile din apartamentele din jur, pe la servitori, toți se săreau, înjurau că au fost răziți și așa mai departe. Au venit și la mănăstirea lui Lao Tse și când aruncau cu apă pe ei, săreau din pat în genunchi și spuneau: lăudat fie Domnul, lăudat fie Domnul, mă rog, are rama, da? Deci da? Și a spus Lao Tse, asta este diferența. Pe din afară arată ca niște oameni obișnuiți, dar în interior mintea lor este focalizată permanent către Dumnezeu. Da? Despre asta este vorba. Acum, nu e nevoie numai de asta. Se pot măsura anumiți parametri care arată dacă starea ta este starea unui om care meditează, cât de profundă este și așa mai departe. Sunt studii făcute despre meditație chiar și de Daniel Goleman, de exemplu, cel care a scris Inteligență emoțională, împreună cu un alt prieten cercetător, au și publicat cărți legate de meditație și ce se obține prin înregistrare. Și au făcut și ei foarte multe înregistrări pe călugări din aceștia tibetani care meditau. Cât de mult contează, sau din cercetările pe care tu le-ai făcut, pentru că lumea acum ține cont foarte, foarte mult de alegerile culinare și gastronomice și au început să renunțe oamenii, mai ales cei care vizionează această emisiune, la treburile astea care sunt prea dulci, comerciale. Și au început să mai îmbine produse naturale și să mai caute și alte surse de regenerare fiziologică. Cât de mult sau cam în ce măsură regenerarea fiziologică lucrează pentru reîntinerire și în ce măsură lucrează mișcarea energetică și electromagnetică a corpului, care poate să fie stimulată de un aparat? Cam cum conlucrează acestea două? Pentru că mulți oameni sunt interesați de acest subiect, dar să știe cam pe ce direcție să meargă. Mă apuc de hrană ca lumea și fac și posturi și fac și alegeri culinare corecte, sau îmi iau niște device-uri tehnologice și încep cu alea să bag puternic vibrații noi în mine care să mă stimuleze și să-mi repare sistemul imunitar și după aia neuronii. Ok, cred că amândouă sunt la fel de importante. Deci amândouă sunt extrem de importante. În primul rând, lucrurile, ce vreau să subliniez este că lucrurile cu adevărat valoroase, de regulă, nu sunt intuitive. Da? Nu poți să spui în franceză pour collision, că nu este același lucru. Da? Mai evident, mergi cu mașina, derapează spre dreapta și tu, din obișnuință, tragi de volan spre stânga. Și se duci mai rău în prăpastie.
Ok? Și trebuie să faci zeci de ore de antrenament până când înveți să tragi spre dreapta și roțile așezându-se precum schiurile în plumb, blochează alunecarea și se oprește deraparea. Așa și aici. Multe lucruri nu sunt intuitive. Credem și ne-au fost întărite credințele noastre prin tot felul de studii proaste, aparent, cum a fost studiul celor 7 țări ale unui medic american, Ansel Keys, în anii 45, deci după război, da, care a venit să cerceteze diverse zone, blue zone, zone în care în Europa oamenii trăiau foarte mult, erau foarte longevivi. Doar că a venit să facă lucrurile astea în Spania, în Italia, în Grecia, unde războiul a schimbat complet, 5 ani de război au schimbat obiceiurile militare, alimentare și oamenii se alimentau cu mâncare care le era adusă din camion, de prin Africa, de prin America de Sud. Nu mai mâncau ce mâncau ei de obicei. Și a tras niște concluzii la baza piramidei, cerealele, ca și cum ele ar fi fost cele mai importante, din amidonoasele și așa mai departe. Și toată medicina se bazează pe chestia asta și o recomandă. Ei bine, studiile lui Sinclair, de exemplu, arată că cel mai bine este să mănânci grăsimi sănătoase. Nici de cum la baza alimentației combustibilul ideal pentru mitocondrie, pentru unitatea din noi care produce combustibilul pe care îl ardem, combustibilul ideal este grăsimea și nici de cum zaharul. Zahărul dă o grămadă și blochează, scurtează viața, apare o grămadă de probleme, apare diabet de tip 2, apare hipertensiune arterială, adică care sunt bolile care dau cea mai mare mortalitate la ora actuală pe planetă. Și totuși omenirea în continuare face același lucru. Da? Și observăm că la cei care consumă de obicei sau în rutina lor zilnică zaharul de diverse cantități, da, îmbătrânesc și arată corpul mai bătrân decât la cei care nu consumă zahăr. Cele mai intolerante alimente pe care organismul le rejectează și cu cât un aliment este mai intolerant, cu atât dă o dependență mai mare. Cele mai intolerante alimente, Hans Selye, un alergolog austriac, a publicat studiile astea prin anii 60. Deci cele mai intolerante sunt zahărul, pe primul loc, dă o dependență cumplită, de 8-9 ori mai puternică decât cocaina. Pe locul 2 sunt cerealele, da? Și dau și o grămadă de boli cronice foarte mari. Pe locul 3 sunt lactatele. În Statele Unite, unde e cel mai mare consum de lactate, care teoretic ar trebui să-ți întărească oasele și o grămadă de chestii, e cea mai mare rată de mortalitate prin osteoporoză din lume. Deci e pe locul 3, pe primul loc ca mortalitate endemică. Pe primul loc este hipertensiunea arterială, pe locul 2 sunt medicamentele alopate, efectele lor negative. E publică, e pe guvernul SUA. Și pe locul 3 este osteoporoza care a devansat cancerul la sân. În schimb, în China, unde nu se mănâncă aproape deloc lactate, nu există osteoporoza ca și problemă endemică, să zicem. Da? Deci sunt cumplite. Și asta îmbătrânesc automat și cel mai mult. Pentru că menținând organismul într-un stres continuu, la un moment dat apare o boală cronică. Și când a apărut boală cronică, înseamnă boală permanentizată. Ai spus mai devreme, ai făcut o conexiune extraordinar de puternică asupra faptului că omul în liniște, când intră în acea stare de relaxare interioară, că tot o să fie bine, structura lui celulară se modifică și își schimbă evident și energia, iar atunci începem corpul lui un proces mai rapid de autovindecare prin faptul că el se relaxează și nu mai consumă energie inutil. În ce măsură se poate accelera acest proces prin aparatele pe care știu că tu le-ai cercetat și după aia le-ai construit? În ultimii ani, deci de vreo 20-30 de ani, adică nu era așa prin anii 50-60, fitness-ul, de exemplu, a luat o amploare așa aproape peste tot. Există săli de fitness, de wellness, te duci să faci, să tragi de fiare, să alergi pe bandă, să înnoți, și toată lumea se duce pentru a se menține în formă fizică. Exterioară. Da. Exterior, da.
Dar la fel cum corpul fizic are nevoie de mișcare ca să rămână în viață și să se mențină tânăr, și tensiunile acelea și procesele chimice care se petrec la nivelul musculaturii pun limfa în mișcare, fac ca mușchii să se regenereze continuu și să se păstreze în formă până la vârste înaintate, la fel și creierul nostru și mintea noastră are nevoie de exerciții, are nevoie de un fitness. Joe Dispenza face niște experimente în care arată foarte clar că dacă tu nu-ți utilizezi creierul, îl pierzi. Adică cu vârsta, zone din creier, gândește-te că noi folosim mai puțin de 10%, asta optimist, așa, 4% din creier folosim în mod normal, geniile, da? Restul, teoretic, este nefolosit. Nu este nefolosit, dar dacă nu îl utilizăm, nu facem acest fitness cu aceste metode de stimulare cerebrală, în timp apare degenerarea, apar bolile care implică degenerescența țesutului nervos. De exemplu, riscul de a face Alzheimer în Europa este mai mare de 1 la 4, adică o persoană din 4 este susceptibilă de a dezvolta după vârsta de 42 de ani. Deci a scăzut. Deci deja la o vârstă la care ar trebui să fie în putere, o persoană din 4 ar putea să aibă Alzheimer. Care e o boală incurabilă. Care este bine să menționăm faptul că părți ale creierului uman nu mai au conexiunile active, funcționale, sănătoase și nu mai are omul acces la memoria sa, la ceea ce a făcut, la ceea ce a gândit, la cine a fost și începe să se strice părți ale creierului, pentru că oamenii își dau astăzi foarte multe licențe și doctorate în teoriile la cum se poate prin filozofie, teorie și muncă verbală să se repare depresia. Care mulți oameni visează cu aceste instrumente care sunt promovate în social media și în mass media, că prin lucruri verbale pot să fie vindecate bucățile din creier care s-au stricat. Și e bine să facem lumina asupra acestui lucru, că aceste boli neurodegenerative pe care tu le-ai spus, și Parkinson, și Alzheimer, și schizofrenia, și depresia, și alte boli de acest grad, sunt de fapt părți, bucățele din creier care și-au pierdut funcționarea. Da. Sunt dovezi științifice că stimularea aceasta cerebrală, nu numai cu lumini și sunete cum facem noi, mai există stimulare cu câmpuri electromagnetice, mai există stimulare cu curenți electrici pe țeavă, asta se numește cranioelectrostimulation CES. Da? Aceasta cu lumini și sunete, după părerea mea, este legată de anumite fenomene naturale, este legată de vederea noastră eterică și de auzul nostru eteric de fosfene și de acufene, și cumva este în natura lucrurilor și nu produce efecte negative. Adică prin cranioelectrostimulation, de exemplu, poți să produci și efecte negative dacă nu folosești cum trebuie curenții acolo. Prin stimularea electromagnetic, electrostimulation, EMS se numește, poți să produci diverse, nu prea se cunoaște atât de bine influența câmpului magnetic asupra corpului nostru, cu atât mai puțin asupra creierului, și este cumva cam empirică chestia asta. Se mai folosesc cu unde din acestea de frecvență foarte mare pentru inducerea unor comportamente și așa mai departe, dar acolo există foarte multe efecte secundare negative dovedite până acum. Deci, de departe, aceasta cu lumini și sunete pare a fi cea mai bună și cea mai apropiată de natural cale. Și toate stimulările acestea, de fapt, indiferent cum sunt făcute, chiar dacă au și părți negative, unele dintre ele, științific a fost dovedit că sporesc dimensiunea și sănătatea neuronilor și duc la performanță de vârf, inteligență crescută, o sănătate mai bună, doar stimulând nervii, doar stimulând cortexul, adică o suprafață de 2 mm la suprafața creierului. Deci doar făcând o chestie așa, la suprafață, ca și cum ai mângâia mare.
și marea se excită, știi? Eugen, mă gândesc că astăzi foarte mulți tineri își stimulează, nu doar tineri, adică și oamenii trecuți de prima tinerețe și chiar și a doua, sunt foarte activi pe stimulii care vin de pe telefoanele mobile din social media și dau scroll. În ce fel creierul lor lucrează în acești stimul și cum se pierde energia aceea pe care omul de fapt o are disponibilă după ce a dormit 8-9 ore bune, cum o pierde când folosește inerent așa și incert social media? În primul rând, stând în fața ecranului acela care flicăre, frecvența respectivă îl influențează și îl bruiază și îl obosește. Acum se folosesc ochelari special pentru stat la calculator care elimină culoarea albastră, că s-a constatat că acel blue care există în undele acestea luminoase care vin de la LCD, de fapt de la ce este în spatele LCD-ului acolo, afectează destul de rău și obosesc creierul. Da? Eu cred că toată această stimulare, când oamenii nu mai învață, nu mai citesc, nu mai fac jocuri matematice, le prostește foarte mult creierul. Adică ei iau totul de-a gata servit pe tavă. De ce am eu nevoie să învăț? Că am calculatorul, am telefonul și aflu imediat de pe telefon. De ce trebuie să știu eu că, nu știu, 16 × 16 fac 256, când pot să aflu din două tastări de pe telefon acest lucru, da? Dar efectul la nivelul creierului este complet diferit. În primul că dacă tu folosești telefonul, te comporți ca o legumă și chiar dezvolți această atitudine de legumă și încetează la un moment dat să se creeze anumite catecolamine de pe creier care țin de starea noastră de bine, de armonia noastră, da? Pe când dacă tu faci jocurile acelea matematice și le înveți, pot să apară chiar fenomene de iluminare. Arhimede, când a descoperit cum acționează legea gravitației asupra unui corp scufundat într-un lichid, pur și simplu a avut o stare de iluminare și a alergat gol prin tot orașul și striga Ebrica, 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 dar el era într-o stare foarte, foarte înaltă în momentul respectiv. Da? Și asta este diferența. Una prostește și duce până la urmă la o obturare a orizontului nostru și a capacităților noastre fundamentale și o risipă de timp. Dacă stai să te gândești, adică foarte mulți oameni se întreabă cât timp poți să aloci pentru spiritualitate. Păi, unde este focusul tău? Dacă tu pierzi 8 ore pe zi la job, 2 ore transportul și așa, acolo este focusul. O să produci niște bani. Dacă aloci și pentru spiritualitate, o oră, 2 pe zi, deja în câțiva ani ești departe. Adică foarte, foarte departe. Brian Tracy spunea, de exemplu, despre citit. Că dacă citești o oră pe zi din domeniul care te interesează, da? Într-o săptămână citești cam o carte dacă ești un cititor mediu, citești o carte de 250 de pagini. Într-un an, citești cam 50 de cărți. În 3 ani devii expert în domeniul tău. În 5 ani devii o somitate cunoscută pe plan național și în 7 ani sigur se aude de tine peste hotare. Deci doar atât, o oră pe zi să aloci pentru... La fel este și cu spiritualitatea. Dacă o faci și o faci constant și aloci un mic timp, o oră pe zi, da? Deja în câțiva ani ești departe. În ce măsură muzica, pentru că tu știu că ai integrat foarte multe sunete și lumină în echilibrarea și măsurarea și determinarea funcțiilor superioare neuronale. În ce măsură muzica lucrează pentru acestea? Aici cred că discutăm câteva ore. Muzica în sine
este menită să ducă ființa în stări foarte înalte. Mă rog, nu manele sau, eu știu, hip-hop sau eu știu ce altă muzică. Deci muzica adevărată, adică nu zgomotele astea și cacofoniile muzicale. Deci muzica adevărată. S-au făcut studii, de exemplu, încă de prin anii 60. Da? De când, pentru prima oară, un psiholog bulgar, Gheorghe Lozanov, care a descoperit, el practic era psiholog și studiind, căuta să vindece oamenii prin sugestie. Da? El a studiat foarte profund fenomenul Vanga, printre altele, are și o carte scrisă despre Vanga. Dimitrova, deci Vanga, clar văzătoarea aceea bulgară. Și a constatat că se vindecau prin sugestii, existau vindecări și vindecându-se, memoria lor se îmbunătățea foarte, foarte mult. Deci atunci când era bolnav, când memoria era foarte proastă și pe măsură ce se însănătoșea, memoria era din ce în ce mai bună. Și atunci s-a gândit, dar dacă în loc să fac eu sugestie cu ei, fac exerciții de dezvoltare a memoriei. Și nu orice fel de memorie, mă apuc și le dezvolt memoria de lungă durată, adică o memorie foarte profundă care duce informațiile direct în subconștientul nostru. Da? Și a început să facă niște metode pe care mai apoi le-a denumit metode de învățare accelerată. Pentru că oamenii învățau foarte repede lucruri pe care le învățau, de exemplu, într-un an, într-o lună, deja cam de 10 ori mai repede le învățau. Și a constatat că pe măsură ce oamenii învățau și recăpătau funcțiile cognitive și de memorie, sănătatea se îmbunătățea și ea și revenea la normal. Adică sunt niște aspecte foarte, foarte, foarte legate aceste lucruri. Toate aceste fenomene de învățare accelerată se produc în stări modificate de conștiință. Adică, în mod normal, ce înseamnă o stare modificată de conștiință? Stările noastre sunt, să spunem, date de frecvența care se înregistrează de niște electrozi puși pe țeasă. Deci, practic, ei înregistrează activitatea cortexului. Și starea noastră obișnuită din stare de veche se numește beta. Și este considerată de la 12 Hz în sus. Mă rog, între 12 și 14 e la limită, adică acolo e zona de focalizare maximă, de concentrare maximă, când ești treaz. Deci în starea de unde beta. Mai departe, pe măsură ce noi ne ducem către somn, în starea de somn incipient, apare ceea ce se numește alfa. Deci sub 12 Hz, undeva între 8 și 12 Hz, este starea de unde alfa. Starea în care noi mai avem o priză a corpului fizic, mai auzim zgomote în jur, dar deja suntem pe tărâmul somnului. Da? Când suntem copii, suntem mult mai atenți la asta. Adică, cred că aproape toată lumea, nu știu, vorbesc acum în numele meu, dar mulți pacienți cu care am discutat au experimentat. În timpul somnului, când erai copil, ți s-a întâmplat să visezi că zbori și să-ți dai seama că zbori și să revii din chestia respectivă, sau să adormi, să-ți dai seama că dormi, să încerci să te miști și să nu poți, să constați că nu-ți poți mișca corpul fizic, pentru că structurile tale subtile erau un pic nealiniate. Da? Și atunci intri un pic în panică. Deci asta corespund stării alfa, de somn incipient. Te duci mai profund în somn, undeva între 4 și 8 Hz, deci frecvența creierului scade. Creierul pare complet inactiv, deși în starea aceasta teta e o activitate intensă. Adică acolo visezi, alergi, zbori, trăiești tot felul de experiențe onirice și tu ești ca frecvență foarte jos, între 4 și 8 Hz. Deci asta este starea de unde teta, care corespunde și regenerării, și relaxării, și reprogramării mentale. Și mai există o porțiune de somn, care este starea de somn profund, fără vise, care este sub 4 Hz, adică chiar în timpul somnului se ajunge undeva unde creierul coboară și sub 0,5 Hz.
pentru o scurtă perioadă, ca și cum ar înceta să mai existe. Da? Ori tocmai acea parte, dacă se suspendă, persoana este afectată grav din punct de vedere al sănătății. E ca și cum în momentul în care noi ne ducem pe o frecvență așa de joasă, ne branșăm la ceva care ne energizează foarte, foarte, foarte mult. Da? Deci în acel moment. Acum, când copiii, de exemplu, până pe la vreo 9-10 luni, sunt cam 85% din timp în delta. Deci ei sunt în stare de veche. Îl vezi că deschide ochii, râde, dar el este în delta. E ceva ce nu se poate explica științific. Până pe la 6 ani, da? Starea predominantă este alfa, dar este și foarte mult teta. Adică copiii visează aproape cu ochii deschiși. Spiritul critic din starea de unde alfa este diferit. Adică spiritul critic care ne spune nouă, nu pune mâna că frige, ai grijă că ăsta taie și așa mai departe, în starea aceea de unde alfa nu există. Adică îi spui unui copil porcul zboară, el știe ce este porcul și știe că nu poate zbura, dar el se uită pe cer ca să-l vadă și zice, hai că am păcălit. Dar în realitate tu îl prostești pe copil. Pentru că acel copil este în starea de unde alfa și tu în loc să îi spui ceva constructiv care să-l duce direct în subconștientul lui, tu vii cu o tâmpenie ca să te simți tu bine că l-ai păcălit pe copil. Știi? O prostie. Dar copiii până în 6 ani sunt aproape permanent într-o astfel de stare profundă. Da? După 6 ani, începem să ne prostim. Pentru că undeva la 21 de ani, niciun adult în stare de veche să nu mai prezinte funcționări de alfa, teta, delta în stare de veche. Și atunci, în momentul în care tu le obții, ele se consideră caracteristice somnului, așa spune știința noastră, mă rog, și în momentul în care tu le trăiești și pot fi detectate pe creierul tău și tu ești în stare de veche, se numesc stări modificate. Că vezi, Doamne, ele ar corespunde somnului și tu le trăiești în stare de veche. Da? Deci de asta se numesc stări modificate. Adică e o stare în care tu ești aproape de toate tehnicile de NLP și de psihologie. Nu se pot face dacă tu nu ești într-o stare modificată de conștiință. Pentru că nu poți să vorbești cu o parte din tine, cu subconștientul tău, când ești în beta. Toți să spun, băi, ești nebun, vorbesc singur sau nu știu ce. Dar în starea respectivă, pentru tine are sens chestia respectivă. Da? Acesta ar putea să fie un exemplu foarte bun, ceea ce ai spus acum, de exemplu, când mergem în diferite locuri sacre așa sau sfinte, cum sunt bisericile, templele, locurile de ritual și de consacrare și de ofrandă, acolo de obicei oamenii vin cu flori. Și vedem că tot timpul în acele locuri, florile sunt mult mai vii pe termen lung și nu sunt udate sau nu se schimbă apa la fel de des cum am schimbat-o acasă, dar însăși starea omului care vine și se roagă și depune acea consacrare, poate în fața icoanei, încarcă locul și floarea trăiește și e vie, să spun, o lună de zile acolo, când acasă, probabil, dacă mai avem niște nervi și niște conflicte, supărări, într-o săptămână săraca o aruncăm la gunoi. Și aici putem să vedem o dovadă extraordinar de puternică a faptului că atunci când generăm această stare de liniște interioară și nu consumăm din tensiunea pe care o avem înăuntru aiurea, să o împărțim, să-i facem și pe ceilalți să se simtă prost, de fapt o schimbăm sau o modificăm în noi înșine, o transformăm în noi înșine și o punem în recunoștință, în ofrandă, în dedicare, în iubire și aceasta modifică și exteriorul. În ce măsură oamenii ar putea să trăiască într-o asemenea stare de consacrare și cine ar putea să o facă și ce beneficii are asupra vindecării umane? Orice om. Asta ar trebui să fie starea naturală. Iisus încă spunea, fiți precum copiii. Da? Pentru că nu se referea să fii atât de imberb ca un copil, că evident nu asta era sensul, ci să fiți atât de deschiși, de liniștiți și de pur la minte precum copiii. Pentru că numai în acea stare tu poți să ajungi, de fapt, la adevărata natură a ființei tale. Și suntem conectați cu chestia asta. Adică noi învățăm, vezi, în creștinism, învățăm să separăm lucrurile.
și să spunem, bă, una este corpul și spiritul este cu totul și cu totul altceva. Ori nu există minciună mai mare. În realitate, în manifestare, totul este Dumnezeu. Nu a fost altceva la început decât Dumnezeu. La început era cuvântul și din acel cuvânt, că nu exista nimic altceva, s-a manifestat totul în manifestare. Totul. Totul e făcut din acel cuvânt, adică din Dumnezeu. Da? Și noi suntem interconectați și starea noastră de boală, starea noastră de agitație au drept cauză îndepărtarea noastră de sine, de liniștea aceea, de calmul din care provine totul. Da? Dacă noi suntem creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, lucrurile noi nu suntem niște cerșetori. Da? Nu cerem cuiva să ne dea. Este natura noastră divină, este dreptul nostru prin creație ca să avem acces la toate lucrurile. La tot. Și asta nu se poate realiza decât dacă ne întoarcem la Tatăl. Și la Tatăl nu ne putem întoarce decât prin liniște. Și aici aș vrea să completez puțin cu ceea ce ai spus tu, pentru că liniștea este și eliminarea intențională sau conștientă a tensiunii, a energiei nenecesare din corp, care de multe ori când nu ne eliberăm de ea, ea creează disfuncții la nivel fizic, organic, spiritual și omul apare într-o oarecare dilemă. Ce să facă, pe unde să o ia, cu cine să se ducă, ce job să fac și așa mai departe. Nu are o claritate, pentru că tensiunea aceea din corp încă nu a fost detașată sau eliminată sau scoasă prin diverse instrumente. Poate și o baie fierbinte cu diverse minerale ar putea să ajute, chiar și o relaxare cu masaj, chiar și aparatele pe care grupul de cercetare AM Group le susține și le-a cercetat foarte mult timp, chiar și printr-un cuvânt dat de altcineva care sună a compliment, omul se poate relaxa. Și atunci înăuntrul său apare starea de vindecare sau de autovindecare care ar trebui să fie înăuntrul fiecărei ființe umane care își dorește să ajungă acolo. Dar pentru că nu se poate și că sunt foarte mulți stimuli care ne îngrijorează din afară că se poate întâmpla asta și cu asta și cu asta, atunci omul rămâne în tensiune și starea de vindecare se amână. Aici, cum poate hai să vorbim puțin poate de Mind Synergy, pentru că știu că și eu îl folosesc și copiii mei l-au folosit și așa mai departe. Am lucrat cu el, știu cum și ce efecte am văzut, efecte rapide de la el. În ce măsură Mind Synergy conlucrează la accelerarea stării de vindecare? Sunt studii făcute care arată că simplu fapt că te relaxezi, și vreau să spun că stimularea aceasta cerebrală relaxează atât de rapid încât oamenii de știință spun că pur și simplu n-au văzut niciodată, nu știu, prin yoga îți trebuie ani de zile de exercițiu ca să ajungi să te relaxezi super profund, să faci deși pare atât de simplă postura aceea de relaxare din yoga, Savasana se numește postura cadavrului, este totuși extrem de complexă. Și aici, practic, doar punându-ți niște căști și niște ochelari, în 20 de minute ești într-o relaxare super, super profundă. Acea relaxare s-a constatat că ajută la științific, adică nu stimularea hormonilor la nivelul creierilor, endorfinelor, catecolaminelor de la nivelul creierului. Produc o relaxare nu numai la nivelul undelor cerebrale, ci în întreg țesutul muscular. Da? Se diminuează substanțele neurochimice asociate cu stresul. Scade tensiunea musculară, se reglează ritmul inimii, se calmează nervii iritați și apare o stare de relaxare încât neurobiologii spun că este cea mai profundă stare de relaxare pe care au văzut-o vreodată. Da? Și atunci, automat, că în starea aceea apare și liniștea aceasta mentală. Iar în momentul în care ego-ul tace,
noi avem acces la ceea ce se numește memoria de lungă durată. Și apar fenomenele acestea de vindecare. Da? Un mare psiholog elvețian, prin anii 70, Raymond Abrezol, afirma de fapt că toate procesele noastre de vindecare sunt niște procese de reamintire. Pentru că accesând memoria de lungă durată, noi ne reamintim cine suntem. Așa spunea el. Și lucra cu neurochirurgi, cu tot felul de chestii. Și așa mai departe. Deci, practic, potențialul este foarte, foarte, foarte mare. Doar că cei mai mulți oameni, fiecare dintre noi, și eu poate, avem avioanele noastre în cap și ne imaginăm tot timpul cum ar trebui să fie lucrurile. Iar ele, în realitate, sunt cu totul și cu totul altfel. Da? Stau cu totul și cu totul altfel decât credem noi că ar trebui să fie. Și trecem de multe ori pe lângă ele fără să le observăm. De exemplu, nu știu, uite, un exemplu foarte frumos și scurt. Un tip foarte tare, Michael Hutchison, a scos o carte, noi am publicat-o în română, se numește Superinteligența, în care descrie tot felul de experiențe din acestea cu aparate de stimulare mentală și de dezvoltarea capacităților noastre latente. Și după ce a făcut el sute, mii de asta a și pornit, el era ziarist și s-a bucurat că este pus să facă aceste reportaje și articole despre tot felul de aparate. Avea ocazia să le folosească, el credea și îi plăceau experiențele respective. Și, mă rog, după ce a scris cartea, a devenit super cunoscut, popular, i-a crescut averea și nu știu ce, și alerga, făcea jogging, a căzut și a rămas paralizat de la gât în jos, a căzut în Santa Fe, în râul Santa Fe, înghețat, a stat 8 ore acolo, a scăpat, nu știu ce, sistemul de sănătate american e tântit, i-au consumat banii rapid și după 9 luni a ajuns într-un azil dat să moară acolo. Și el era ca o legumă. Un prieten i-a adus un dispozitiv prin care, cu mișcând capul, că atât mai putea, să poată da paginile la carte, că îi plăcea foarte mult să citească, și a început să citească o carte de-a lui Ramana Maharishi despre liniștea interioară. Și a zis, bă, eu citesc cartea asta, dar hai mai bine să încerc exercițiile astea de aici. Și a încercat și a dat seama că nici măcar secunde nu putea să stea liniștit. Mintea îi fugea la ceva. Neavând ce să facă, a tot exersat și în vreo 2 săptămâni ajunsese de putea vreo 30 de secunde să rămână în zona aceea de liniște mentală. Și în momentul acela a constatat că, de fapt, corpul lui fizic începe să se însănătoșească. A putut să iasă din azil, să își ducă viața într-un scaun cu rotile, dar a trăit o viață normală în casa lui după aia, mă rog. Și cel mai important, în momentul în care a început să trăiască stările acelea de liniște, și-a dat seama că de nenumărate ori cu dispozitivele acestea, cu lumini și sunet, cu cranioelectrostimulation, cu toate, a trăit stările acestea de liniște interioară, dar pentru că el le considera neimportante și căuta cu totul altceva, nu le-a dat importanță. Așa fac marea majoritatea oamenilor. Caută lucruri care nu sunt importante și lucrurile cu adevărat valoroase le trec cu vederea și trec repede peste ele. Poate că înainte să vorbim puțin mai mult de această stimulare cerebrală, poate să facem puțină lumină asupra acestor fenomene care oamenii știu că le confundă, și anume conștiința și conștiența și conștientizarea, pentru că mulți sunt în dilemă care e una, care e alta și de unde vin acestea. Și așa, pe scurt, fac eu o introducere, dacă îmi permiți. Conștientizarea pe care unii oameni o au asupra lucrurilor este de fapt un proces de verbalizare internă, că asta fac, asta se întâmplă și mă exprim față de ceilalți prin ceea ce văd sau observ. Conștiința, cumva o putem să o nominalizăm ca un discernământ de sine, ca un fel de loc în care noi judecăm și pătrundem cu propria ființă într-o lume dinăuntru nostru, văzând ce facem și validăm cumva intuitiv și perceptiv ceea ce ni se întâmplă în relație cu exteriorul. Iar conștiința, pe care noi azi am pus-o în titlul pe care îl avem pentru dumneavoastră,
este acea abilitate pe care omul o are de a fi perfect lucid și calitatea acelor momente de luciditate poate să fie ancorarea în ceea ce omul să facă în clipa prezentă. Și atunci, având aceste nominalizări, omul poate să știe că există separări ale fiecărei stări și, de fapt, esența pe care noi ar trebui să o căutăm, pentru că o promovez și eu, vorbind despre ea și trăind cu ea, și la fel și Eugen Bărgăoanu, suntem în folosul acesteia și ea în folosul nostru, folosind momente de luciditate în care omul știe ce este în el și știe ce are de făcut în clipa prezentă, nemai având acele momente iluzorii și imaginativ neintenționale în care reveria intră în capul omului și îi pătrunde imaginația fără să vrea în cap. Ei bine, momentele pe care noi le căutăm și ne dorim să le ducem în profunzime sunt momentele de conștiință în care această stare de luciditate și de prezență la a pătrunde noi înșine cât și în ceea ce se întâmplă în afara noastră simultan, sunt acele clipe pe care diverse instrumente și diverse practici spirituale, cum este și rugăciunea, și metania, și yoga, și dansurile sacre, și mudrele și multe alte practici care se fac în toată lumea, de fapt ne conduc către ele. Iar acelea pot să fie o poartă către divinul dinăuntru nostru. Acum, Eugen, sunt foarte curios de modul în care vezi tu aceste diferențe și cum le clasifici tu. Eu aș vrea aici doar să subliniez o chestie, că toată lumea vrea să controleze, să aibă controlul. Știi? Ori ce controlăm noi cu adevărat? Deci nimic nu controlăm cu adevărat. Exact cum spunea Aldous Huxley. Singurul punct din univers pe care îl poți controla și influența ești chiar tu, omule. Dar ce putem noi controla din noi? Noi nu putem controla nici bătăile noastre de inimă, nici peristaltismul intestinal, nici creșterea părului, nici, eu știu, mii de procese care se declanșează, simultan se produc și sunt controlate de subconștientul nostru sau cine le-o controla, forța noastră vitală. Noi nu controlăm. Tot ceea ce putem noi controla este modul în care noi reacționăm la evenimentele care ni se petrec, cu care venim în contact. Asta este singurul lucru pe care... Și asta vine din caracterul nostru. Platon spunea că, de fapt, caracterul unui om este tot una cu destinul lui. Și, practic, cea mai bună atitudine este să lăsăm la o parte toată această idee de control și să ne abandonăm conștiinței supreme care este manifestată și în noi și să ne bucurăm dacă din când în când avem momente de conștiință și de luciditate care ne arată că suntem un bun releu și că prin noi această forță divină se manifestă. Deci asta e, părerea mea este că este tot ce putem noi să facem. Și cu cât ne abandonăm mai mult, cu atât aceste momente de conștiință devin mai dese și mai intense. Și pentru că tu ai aplicat acest lucru în munca ta spirituală, traducând și foarte multe cărți și învățând de enorm în foarte multe locuri ale lumii, am văzut că te-ai orientat către partea științifică și acum vreau să intrăm în partea de vindecare și ce instrumente pot să fie utile omului în această direcție. Ai făcut AIM Group ca un grup de cercetare cu tehnologie pentru viață, pentru sănătate, pentru vindecare și ai putea să ne spui câteva lucruri pe care le ai acum în portofoliul tău, în magazinul tău, care poate să ajute omul să-și recalibreze energia în drumul procesului de vindecare. Avem în primul rând acest Mind Synergy, la care rezultatele, stimulare cu lumini și sunete, la care rezultatele se pot vedea foarte, foarte repede, după o primă ședință. Deja eu zic că este relevant
Adică nu trebuie să aștepți foarte mult, luni de zile sau ca să vezi rezultate. Mai producem niște aparate care sunt niște generatoare pe frecvența de rezonanță a Pământului, rezonanța Schumann, și care stimulează organismul să se ducă în zonă de regenerare, în zonă de ignorare a radiațiilor perturbatoare. Deci mai mulți cercetători au făcut studii pe diversi terapeuți vindecători din diverse tradiții, Kahuna, șamanism, yogin și așa mai departe, și au constatat că atunci când intră în transa vindecătoare, scurt se duc acolo în zona aceea de 7,83 Hz, care corespunde rezonanței Schumann a Pământului. Deci e un mic dispozitiv, un disc de 6 cm, dar care conține în el un procesor care face ca el să-și păstreze constant, indiferent de cât de uzată este bateria, această frecvență de 7,83 Hz. Mai avem un dispozitiv care stimulează organismul să-și producă aurul propriu. Asta generează procese de încetinire a îmbătrânirii, pentru că aurul cumva reglează tot echilibrul hormonal din întreg corpul. Deci, practic, el face un fel de homeopatie, pentru că transmite o informație, organismul o informație foarte slabă, care cumva influențează ADN-ul nostru și ADN-ul generează secvențele care fac organismul să-și producă aurul lui propriu. Așa? Asta generează și stări de meditație foarte deosebite, mai multe chestii. Și mai avem domeniul care mie mi este foarte dragă, radionica, care e o formă de influență la distanță, dar care te poate ajuta foarte, foarte mult în toate direcțiile vieții. Deci, practic, acolo se transmite o anumită influență asupra unei amprente a subiectului și influența aceea de la amprentă se propagă asupra subiectului și pot fi transmise influențe legate de sănătate, de creștere spirituală, de armonie, de protecție și așa mai departe. Tot ce vrei tu să se petreacă. Am lăsat toate aceste informații și sunt acum pe ecran și le puteți vedea. Toate dispozitivele pe care AIM Group le folosește și le-a cercetat și mulți oameni au multe rezultate cu ele, inclusiv eu, sunt pe site-ul AIM Group. Am pus linkul pe YouTube Chat pentru cine dorește să le vadă. Care sunt, Eugen, timpii de folosire până când apar primele rezultate la Mind Synergy? Și o secundă, că mi-a venit acum mi-am rememorat de fapt o poveste pe care unul din amicii mei pe care l-ai cunoscut și tu când ne-am văzut ultima oară, un inventator român cu acest aparat Mind Synergy varianta 1, acum aproximativ 30 de ani, un aparat tot cumpărat de la AIM Group prin Eugen Bărgăoanu, a avut niște rezultate extraordinare, făcându-și temele foarte bine și având o disciplină enormă asupra dorinței sale de a crea visele lucide și de a le controla într-o manieră profitabilă, ceea ce a și făcut. Și după câteva luni de folosire, acest prieten comun a avut vise lucide în care a făcut o invenție românească care a fost vândută la niște sume considerabile unor case unor trusturi de investiție străine și au fost de asemenea și alți oameni care i-am cunoscut care au avut similare rezultatele. Deci putem să vă dăm mai multe exemple, dar timpul, pentru că nu este foarte lung acum, face decât să concluzionez faptul că acest dispozitiv de Mind Synergy varianta a doua are mult mai multe programe care țin de necesitatea fiecărui individ să facă ceea ce are nevoie, ceea ce își dorește și simte în clipa în care vrea să se încarce, să ajungă la creativitate, să-și regenereze forțele, să se relaxeze, să se vindece prin diverse sunete și lumini pe care le poate testa. Da, dintre efectele cele mai
uzuale pe care le-aș număra, este faptul că îmbunătățește memoria, accelerează procesul de vindecare, face creierul să-și genereze catecolamine și substanțe, hormoni optimi, astfel încât nu prea sunt compatibile cu stări de depresie, cu stări de angoasă și așa mai departe. Intensifică funcția sistemului imunitar. Sunt studii făcute asupra acestui lucru, că practic stimularea aceasta cerebrală dezvoltă și dinamizează sistemul imunitar, dar partea cea mai importantă este că ducând creierul într-o zonă de maximă neuroplasticitate, poți să înlături și să schimbi obiceiuri și atitudini nedorite. Adică dacă ai un comportament pe care vrei să-l schimbi și să-l transformi și care în mod obișnuit, pentru că subconștientul adoră obiceiurile și renunță foarte greu la ele, sunt foarte greu de transformat, cu ajutorul device-ului care te duce practic într-o zonă de neuroplasticitate, am construit tot felul de programe cu pattern-uri hipnotice care să te ducă către cu totul și să inoculeze, de fapt, engrame noi și să creeze obiceiuri noi. În mod obișnuit, o singură ședință lasă urme, lasă modul de funcționare a creierului în frecvențe joase. O singură ședință de 15 minute. Timp de 2-3 săptămâni. Iar dacă lucrezi 3 săptămâni, un program, rămân scheme de frecvență joasă pe creier care se pot culege de pe temporal, care pot fi identificate și după 5-6 ani. Da? Deci doar prin faptul că lucrezi 3 săptămâni cu aparatul respectiv, iar dacă lucrezi cu aparatul timp de 100 de zile, schemele acelea devin predominante. Vreau să adaug un lucru, că eu de când am început să fac aceste ședințe, într-adevăr, cum vedeți acum pe ecran, am dormit mai puțin și m-am odihnit mai mult. De ce? Pentru că am făcut aproape zilnic și am observat o schimbare în calitatea timpului mai scurt de odihnă, pe care oricum îl am, dar acum a fost și mai scurt decât în mod normal și am văzut că mă odihnesc mai bine în mai puține ore, ceea ce până acum n-am avut această situație în viața mea până la 41 de ani. Și pot să confirm ceea ce Eugen a spus, că după momente obositoare, cum de altfel unii dintre noi lucrăm până la 12 noaptea, e util și benefic și acum nu că fac, nu-mi doresc să spun lucruri care nu le-am testat și nu le-am verificat, dar înainte să facem această emisiune cu ceva săptămâni de disciplină, am testat acest aparat pentru a confirma valoarea și veridicitatea și efectele, cât și beneficii pe care Eugen Bărgăoanu le-a menționat mai devreme. Da, chiar sunt niște programe acolo, chiar acea pauză de somn, mă rog, se numesc, în care în 15-20 de minute duc creierul, mă rog, ești obosit la job, ești în pauza de masă, ai făcut un sfert de oră cu el și e ca și cum ai tras un pui de somn și te duce în zona de maximă concentrare și focusare și poți să performezi în continuare. Acum, în ce măsură oamenii care au diferite situații fiziologice, medicale, îl pot folosi? Cam care ar putea să fie programele acestuia a lui Mind Synergy pentru regenerare celulară sau vindecare fizică? Nu există contraindicații. Noi am pus acolo că pentru epilepsie și probleme psihice, să nu schizofrenie, să nu se folosească, dar am avut o doctoriță cu care am lucrat prin anii, la începutul anilor 2000, 2001, 2006 și am făcut teste pe dânsa, a fost foarte deschisă și am făcut teste pe epileptici și după 2 ședințe de 3 săptămâni nu s-au mai, acei epileptici nu au mai făcut nicio criză de epilepsie. Da? Deci nu sunt pericole. Eu recomand să se înceapă cu un program ușor, un program de relaxare în alfa și făcut acel program o dată pe zi, un program cum e programul 2, regenerare celulară, care e un program foarte special, care conține și o frecvență de aducere la starea inițială a ADN-ului nostru.
un program foarte ușor așa și dacă îl faci pe ăla timp de 2-3 săptămâni și nu ai nicio problemă, că se pot debloca chestii, pot apare dureri, pot apare unele chestii dacă sunt stresuri foarte, foarte mari, ușor făcut acel program și nu e nicio problemă, poți să faci orice alt program după aceea, fără niciun fel de problemă. Aș vrea să te întreb acele rezultate pe care vreau să le pun pe ecran acum ale stimulării cerebrale cu Mind Synergy. Ce să înțeleagă oamenii din ele? Pentru că sunt niște cifre care arată mai exact ce. Pozele 2 și 3. O scară relativă. O scară relativă este o analiză spectrală, da? Nu este o diagramă frecvență-timp, ci este o diagramă amplitudine-frecvență. Se numește analiză spectrală. E o diagramă Fourier aceea. Deci care practic arată, nu sunt importante acele valori de amplitudine cu cifre, că acelea sunt relativ arbitrare, sunt alese de noi, ci sunt în microvolți relativ a semnalului, dar cel mai important este frecvența, care se poate vedea foarte clar acolo. Și sunt două diagrame, una în care se arată diferența, un practicant de 10 ani de meditație, unde se duce creierul, un anumit gen de meditație centrată în zona de rezonanță cu Pământul, care este 7,83 Hz și cum este focalizată acolo, cum sunt focalizate undele cerebrale, că practic e ca un fel de clopot al lui Gauss în jurul frecvenței respective și de desubt o persoană care nu are nicio experiență meditativă, după un sfert de oră de stimulare pe frecvența respectivă cu aparatul, prezintă un grafic, forme de undă cerebrală aproape asemănătoare. Și pentru a se vedea cât de ușor răspunde creierul la astfel de stimuli, graficul următor este cu mai multe frecvențe, stimulare pe mai multe frecvențe simultan și care arată cât de ușor răspunde creierul și precis pe fiecare frecvență pe care a fost stimulată. Și aici e bine să spunem că toate aceste lucruri sunt măsurate și verificate cu... Pe EEG, da, și făcute analizelor structurale după ce au fost, că așa de pe EEG semnalul este neinteligibil, adică pentru un neofit, adică nu-i spune nimic că vede o electroencefalogramă, nu-ți dai seama, dar când faci analiza aceasta spectrală, poți să-ți dai seama de zona în care se duce creierul. Ok, și mă întorc puțin la întrebarea pe care am pus-o mai devreme. În ce măsură un om care are disfuncții fizice, să spună diverse probleme pe la organele vitale, are hepatită, are probleme cu rinichii, cu vezica urinară? Niciun fel de problemă nu îi se folosească aparatul. Deci, o contrară, adică asta îi va produce efecte benefice. Deci toată chestia este ca acele lumini care sunt destul de puternice, pentru că trebuie să declanșate niște praguri în creier, dacă luminile sunt prea slabe, nu se produce nimic, da? Dacă nu sunt depășite anumite praguri. În primele secunde, în primele 15-20 de secunde, poți să dea un efect ușor neplăcut, dar dacă ai răbdare și treci peste ele, după aia se rupe filmul și tu ești în starea respectivă și nu mai ai niciun fel de problemă. Și nu există, să zicem, efecte negative la chestia asta. Vreau să dau cazul puțin lui Gerard Depardieu, care când era tânăr a primit niște oferte pentru America, pentru California, pentru Hollywood și el nu știa limba engleză. Da. Și cunoaște faptul că s-a dus la institutul lui domnului care l-ai menționat mai devreme din Franța. Da. Și acolo dânsul i-a pus niște programe să le asculte pe compact disc, cred, pe vremea aceea, cu vocea mamei sale care rostea niște povești în limba engleză și după câteva săptămâni de ascultare s-a înregistrat în mintea lui o înțelegere a limbii engleze foarte, foarte bună și a primit rolurile și ulterior a ajuns cine este astăzi Gerard Depardieu, care e un actor foarte consacrat în lumea actorilor. Ei bine, putem să vedem că aceste unde sunt foarte multe evidențe
cultura contemporană occidentală, aceste unde de fapt au rezultate pe măsura verificării fiecăruia că undele acestea pot să fie benefice ființei umane. În ce măsură? De asta sunt 100, cred că 15 programe, Eugen, parcă 112, da. 112 care au diverse funcții și pe lângă aceasta fiecare își poate înregistra sau își poate pune diferite melodii pe un card SD pe care aparatul le poate sintetiza și asculta și undele muzicale, cât și o înregistrare cu altă muzică sau alte vibrații sau alte cuvinte sau alte sugestii meditative care să accentueze diferite necesități individuale. În ce măsură ai verificat și acest lucru? Noi am înregistrat sute de mii de EEG-uri și n-am găsit niciun fel de efect nociv la niciuna din persoane. Da? Și dacă este asociat cu muzică, cu o muzică potrivită, adică dacă spui un program de relaxare, nu trebuie să spui o muzică rock, trebuie să pui tot o muzică de relaxare potrivită cu programul, efectele sunt mult mai profunde. Da? Eu recomand muzica cu vibrații cât mai înalte, adică deci o muzică mai muzica gregoriană. Da, muzica asta barocă așa are o rezonanță foarte profundă și chiar și Lozano a descoperit că produce niște efecte foarte profunde la nivelul creierului. Dar poate fi folosită, adică eu folosesc foarte multă muzică electronică, gen Vangelis, gen Michel Jarre sau, eu știu, muzică din aceasta foarte înaltă. Nu neapărat, pentru că noi plătim costuri de licență și cred că nu ne-am permite să plătim un Vangelis sau, dar sunt pe internet tot felul de site-uri care oferă o muzică de foarte bună calitate pe care o poți asculta. Iar tu, ca utilizator, tu poți să-ți descarci de pe YouTube Vangelis sau ce vrei tu să spui acolo și nu cred că te controlează nimeni pe tine, dar pe mine ca producător, da. Da? Și efectul este mult mai puternic, adică starea este mult mai plăcută și așa mai departe. Cu muzică, cum ai spus. De altfel avem și noi programe care se pot cumpăra de pe site-ul nostru, care sunt ca un fel de programe auxiliare, care sunt foarte complexe, adică sunt cu muzica potrivită, cu un pater hipnotic, cu o voce potrivită, care vin și exact în momentul de maximă neuroplasticitate, vin cu sugestia potrivită, cu exprimarea potrivită, cu scriptul potrivit și fac ca lucrurile să se producă foarte ușor și armonios. Și de asemenea să menționăm și faptul că foarte multe incantații, rugăciuni și diverse mantre, ce vrea fiecare, pot să fie adăugate pe lângă frecvențele, corect, care ar putea să ducă în subconștient o stabilire sau stabilizarea conexiunii cu lumea din planul astral, cu lumea subtilă. Cu energia respectivă, cu sfera energetică respectivă din planul subtil, da. Pentru că sunt multe voci care într-adevăr au această rezonanță și multe voci de preoți și foarte multe voci de cântăreți care sunt în diferite coruri care îl duc pe omul care ascultă, poate repetat, într-o zonă pe care omul o poate avea în beneficiu. Da, categoric, adică de aici se pot face foarte multe și e la latitudinea fiecăruia. Eugen, vreau să te întreb câteva lucruri despre, știu că ai conlucrat foarte mult în folosul umanității și nu doar în România, cu aceste științe de frontieră. Ce reprezintă ele în căutările și cercetările tale și cum vezi tu abordarea astăzi, în 2024 și mai sus, a unui om sănătos? Ce ar trebui să folosească în practicile sale zilnice, în comportamentul său, în aparatele sale pe care să le aibă în casă, încât să se mențină pe o linie de echilibru și să aibă o viață bună? În primul rând, cea mai importantă este filozofia, viziunea, modul de viață. Cred că orice om ar trebui să înțeleagă diferența dintre holism și alopatie. Nu doar declarativă, adică nu o înțelegere teoretică, ci o înțelegere organică, să simți până în măduva oaselor
ce înseamnă cu adevărat holismul, știi? Când înveți tabla înmulțirii la clasa a doua, o înveți pe de rost. Și înveți 7 ori 8, 56, 9, 9, 81 și așa mai departe. Înveți șmecherii, înveți înmulțirile cu 5, înveți înmulțirile cu 10, înveți înmulțirile cu 11, știi? Și totul le înveți pe de rost. Știi? Zici 25 ori 25 fac 625, 15 ori 15, 225 și așa mai departe. Știi? Și le-ai învățat pe de rost. Vine cineva și te scoate din rutina ta și zice, mă, dar 15 ori 14 cât faci? Și în momentul acela stai tu, te gândești, 14 ori 14, 196, mai adaug un 14 și așa mai departe, 210. Și în momentul ăla ai un fenomen de evrica. Și în momentul ăla îți dai seama, deși de la început știai teoretic, și spui, wow, înmulțirea e o adunare repetată. Dar când ți-o spunea cineva la început, o admiteai teoretic. În momentul ăla ai simțit-o organic. Așa trebuie să înțelegi holismul. Să-ți dai seama că totul în manifestare este holistic. Că dacă acționezi într-un alt fel, este ego-ul tău. Dacă acționezi holistic, ești cu Dumnezeu. Da? Îl lași pe Dumnezeu să se manifeste. Asta e diferența fundamentală în holism. Dacă nu înțelegi asta, orice ai face, greșești până la urmă, calci undeva strâmb. Nu există un set, dar dacă înțelegi holismul. Alimentație holistică, o alimentație care este potrivită organismului tău. Și asta trebuie testat. Adică există reguli generale prin care spui, da, trebuie mâncat preponderent grăsimi, trebuie să te duci către o alimentație, să zicem, ketogenică, scoți zahărul, scoți cerealele, scoți lactatele din alimentație și așa mai departe. Dar specific am avut pacient cu glicemia mare, care a revenit din glicemia mare undeva la 98-97 și nu mai scădea, nu intra în cetoză. Și el mânca alimentele potrivite. A scos lămâia pe care o punea în clorofilă, da? Și i-a scăzut glicemia a doua zi în 77. Acolo, 77, 78, deci a intrat în cetoză. După 4-5 zile a introdus din nou lămâia, iar se ducea în 98. Era intolerant la lămâie. Fiecare dintre noi suntem unici. Spunem că lămâia e bună, alcalinizează. Lui îi făcea rău. Îl ducea într-o zonă de ardere de zaharuri, nu îl lăsa pe cetoză nutrițională. Deci, o alimentație holistică, o alimentație pe care o testezi și ți este potrivită ție. Iar ca aparate, eu aș recomanda stimularea cerebrală. Este un fitness pe care poți să-l faci și care să-ți țină creierul activ până și mintea. Și asta zic eu că este fundamental, pentru că dacă ajungi la o vârstă înaintată și devii legumă, degeaba mai trăiești. Și cred că un dispozitiv de reglare a electricității statice, ceva, ori un generator gen Lakovski, ori un Vital Protect, ori ceva care să stimuleze forța vitală să se ducă în direcția către care vrea ea să se ducă, nu unde credem noi că ar trebui să se ducă. Da? Și Lakovski a făcut o chestie un pic mai brutală, care folosește o bobină Tesla și niște antene foarte speciale și stai în câmpul respectiv și, practic, forța ta vitală este stimulată să se ducă unde vrea ea să se ducă. Cred că asta deja sunt suficiente ca să-ți mențină o sănătate foarte, foarte bună. Iar pentru că tu știu că susții ești un ghid pentru foarte mulți oameni și un îndrumător care a ajutat și ajută în continuare cu foarte multă bucurie ființa umană la nevoie. Ce practici poate să facă încât starea lui de spirit și energia sa și forța sa vitală să se echilibreze? Există o respirație pe care o avem descrisă și pe care e foarte importantă și pe care poate să o practice oricine. Este derivată dintr-una dintre cele mai profunde și mai puternice respirații erghine, se numește Anuloma-Viloma, dar nu este o tehnică de pranayama, este o respirație ritmată,
pe ritmurile 1-4-2, dar înmulțit cu 4, adică 4 bătăi de inimă inspirația, 16 bătăi de inimă retenția pe plin, 8 bătăi de inimă expirația. Iar retenția pe vid trebuie făcută în așa fel încât respirația să fie circulară, să treci dintr-o respirație din asta ritmată în alta, fără pauză. Și 10-15 minute de lucru pe zi face ca să-ți ducă starea ta în câteva luni într-o stare de sănătate foarte, foarte bună. Da, e descrisă și pe YouTube, am mai publicat chestia asta. E una dintre cele mai puternice, pentru că respirația este legată cu ritmul mental, cu stările mentale și așa mai departe. Iar dacă tu rămâi 10 de secunde în stare de apnee pe plin, deja mintea ta are momente în care se blochează. Dragi prieteni, aș vrea să fac o scurtă introducere în faptul că Eugen Bărgăoanu a fost invitat în foarte multe emisiuni și vreau să le vedeți acum pe ecran. Dacă vreți să vedeți multe clipuri interesante cum lucrează tehnologia în beneficiul ființei umane pe AIM Group România, puteți să dați un subscribe și veți primi și de asemenea puteți să vedeți multe videouri esențiale pentru dezvoltarea și sănătatea ființelor umane. Și aici o să descoperiți foarte multe lucruri și despre științele de frontieră, cum ar fi lucrurile mai paranormale, care pot să fie atinse de asemenea în diverse grade ale conștiinței noastre, pe care le putem atinge fie prin relaxare foarte, foarte profundă, fie prin diverse meditații, rugăciuni, cât și prin aparatele pe care Eugen le-a prezentat mai devreme. Așadar, în concluzie, vreau să punem sau să încheiem așa emisiunea cu câteva lucruri pe care să le facă oamenii acasă, ca autosugestie, ca practică spirituală, ca alimentație. Hai să spunem 5 cele mai interesante lucruri pe care tu le-ai văzut profitabile pentru ființele umane pe care noi le cunoaștem. Alimentar. Da? În primul rând e mai important ce scoți din alimentație decât ce faci. Trebuie să eliminate din alimentație alcoolul, tutunul, cafeaua. Foarte multă lume bea cafea, dar cafeaua blochează procesele curative, blochează grav de tot. Adică nu dă voie organismului să se vindece. Lerber, un mare mistic, spunea în revelațiile lui, o carte revelată de Isus, spunea că este cea mai rea fructă pe care oamenii și-au ales să o mănânce și că mai degrabă ar bea cineva o ceașcă de băligar cu zahăr decât supa asta maronie a fasolei asta, care e făcută numai pentru întărirea nervilor la erbivorile mari. Da? Deci cafeaua, ceaiul negru și verde, băute doar ocazional, nu au același efect ca și cafeaua, dar pot da dependență, și zahărul. Deci aceste 5 alimente eliminate din alimentație și deja produc un salt major. Ce se poate introduce în alimentație ca să dea o stare de sănătate foarte bine? Un shake verde dimineața, clorofilă. Clorofila, care ca formulă chimică are aproape aceeași formulă, pe o jumătate de pagină, aceeași formulă cu a sângelui, doar că elementul central, în loc să fie fier, este magneziu. Să iau pur și simplu o legătură de mărar, de pătrunjel, orice este verde este bun, îl arunci în blender, pui niște apă, le mixezi, o storci printr-o strecurătoare, adaugi câteva picături de lămâie să nu se oxideze, completezi până la jumătate de litru și bei chestia asta ca pe cafea, cu înghițituri mici și lent în timp, adică într-o jumătate de oră, o oră, nu o dai pe gât ca pe bere, pentru că se elimină prin pipi, deși clorofila și lămâia sunt diuretice și noi vrem să se ducă prin osmoză internă la nivelul celulei. Deci clorofila este cel mai bun lucru cu care tu poți să-ți începi dimineața. Și dacă vrei să o faci mai puternică, în clorofila aia mai adaugi o jumătate de linguriță de clorela, o jumătate de linguriță de spirulină și ai făcut un super shake de Popeye Marinaro cu care poți să-ți începi ziua pozitiv. Da? Și îți dă și energie și
Ok. După care 10 minute de respirație, exact cum am spus, pe ritmul acela 1-4-2, care provine, am spus, dintr-o tehnică de yoga foarte puternică, se numește Anuloma Viloma, și care aduce la îndemâna fiecăruia o parte importantă din efectele pozitive ale acelei tehnici. Și nu e nevoie să faci pranayama, e doar o respirație ritmată, în care inspiri și expiri pe nas. Ok? Și după aceea, o meditație, o scurtă meditație de început de ziua cu care să-ți începi ziua, fie că repeți o anumită formulă, fie că pur și simplu privești o anumită iantră, fie că rostești o mantră, fie că pur și simplu faci doar o simplă meditație pe flacăra unei lumânări sau orice fel de meditație este constructivă. Dacă poți să folosești o afirmație pe care să o rostești, preferata mea este: sunt permanent calm și liniștit, pentru că sunt mereu unul cu Dumnezeu. Da? Deci, și cu asta ți-ai început ziua în forță. Și cu asta ne terminăm și ziua în forță, cum de altfel azi o să o terminăm cu aceasta. Dragi prieteni, înainte să închidem, vreau să vă mai arăt pe scurt produsele pe care le găsiți pe magazin, pe AIM Group. Vă las linkul din nou pe YouTube. Le puteți vedea aici pe ecran. Sunt câteva produse pe care Eugen le-a cercetat și grupul său de cercetare AIM Group și le puteți accesa în acest link pe care îl las pe YouTube în această clipă. De asemenea, a vorbit despre Mind Synergy cu 112 programe, despre aparatul de radionică Atlantis, cât și despre Biosynergy, pe care de altfel l-am și eu în folosință și l-am testat, am dormit foarte bine cu el, cât și Vital Protect, pe care îl folosesc în buzunar, oriunde merg și oriunde sunt. Așadar, aveți pe imgroup.ro toate aceste informații și le puteți verifica și dumneavoastră. Noi nu am fost astăzi decât niște mijlocitori al unor verificări personale și nimic mai mult. Nu vrem să promovăm lucrurile acestea doar de dragul promovării, ci de dragul sănătății semenilor noștri și pentru frații și surorile noastre putem să facem lucruri în continuu benefice. Pentru cine este cazul să recepționeze semnalele noastre, să fie cu folos, pentru cine încă nu e timpul, de asemenea să fie cu folos. Dragă Eugen Bărgaunu, ai fost un real cercetător asupra lucrurilor spirituale și științifice și în continuare, pe mine cel puțin, mă uimești cu câtă exploatare vii de fapt să aduci pe masă și nu doar din cărți și din cuvintele altora, ci tu însuți îți pui nasul la treabă și așezi vibrațiile în niște aparate pe care ulterior le pui în folosul oamenilor. Și pentru asta vreau să-ți mulțumesc și așa virtual cât și personal și să știi că faci o treabă extraordinară pentru cei care au contact cu tine pe această planetă și sper foarte mult să verifice munca, cercetările și investigațiile tale personale. Și să știți, dragi prieteni, că lucrurile pe care le spun față de Eugen sunt strict pe partea de recunoștință pentru munca pe care el a făcut-o de zeci de ani în România și pe care nu a vorbit prea mult de ea pentru că mai mult s-a ocupat de muncă decât să vorbească despre ceea ce muncește. Oamenii care au primit aceste rezultate în continuare le recunosc în el ca fiind veritice pentru că le-a verificat pe propria lor persoană. Dragă Eugen Bărgăoanu, îți mulțumim foarte mult pentru ceea ce ne-ai oferit în această seară. Dacă mai ai un cuvânt așa de încheiere pentru oamenii care ne vizionează, te rog frumos. Mulțumesc că te preocupă astfel de lucruri, mulțumesc că existi, că Divinitatea a făcut posibilă ca noi să ne întâlnim, să împărtășim idei comune, să fim prieteni și mulțumesc celor care ascultă că sunt interesați de astfel de lucruri, de creșterea lor și să continue să facă acest lucru, pentru că cu cât sunt mai mulți, cu atât sunt șanse să depășim o energie de prag și să producem o transformare la nivel global.
o transformare care să facă ca această planetă să devină planeta care să merite ca să se manifeste din nou Mântuitorul și, nu știu, țara noastră să devină, așa cum spunea și duhovnicul meu, grădina Maicii Domnului. Atunci să muncim cu toții moment de moment, secundă de secundă, în folosul acestei binecuvântări pe care tu ai făcut-o mai devreme. Doamne. Doamne ajută! Dragi prieteni, mulțumim foarte mult. Dacă mai sunt întrebări, puteți să le scrieți direct lui Eugen Bărgoanu pe imgroup.ro sau echipei sale, vor răspunde de asemenea la ele. Iar dacă mai sunt alte lucruri legate de această emisiune, le puteți scrie în coment mai jos și de acolo o să mai răspundem la ele. Mulțumim enorm, mulțumim Eugen Bărgoanu pentru destăinuirile tale și pentru științele de frontieră pe care le-ai studiat și cercetat și să ne vedem sănătoși și cu mare drag. La revedere, prieteni! La revedere!